gură trage aia. Nu, lasă și pe nas. Băi, Cocolino, dar nu pe nas. Deci faci așa. Așa. Trage, dar... Hai, Bă, mă, și dă-te, cum? băcar, dă-te Bă, să uite stai. așa. L-a dat afară! L-a înghițit, dar nu l-a mai dat afară să mori! Lasă-mă, lăsați-mă. Fă așa, dar trage în tine, mă. Lasă-mă să pice barem acolo. Dacă mai stătea cu mine în casa acum... Bă, scoate țigara afară și fă așa. Dar mai stătea cu mine în casa acum îl dădeam afară să mor eu. Băi, scutură și tu țigara aia. Scutură și tu țigarea pe Adi. Nu pe Adi, mă. Gata, Miroase unghii în pula mea. Deci aici, ca să știe cine vede video ăsta, Cocolino când fumează marihuana. Viață de Spania. Uite. Trage în tine, fă. Te vadă baica. Fă așa. Mama să nu mă vadă. Că mă dă afară din casă. Și acum îl scară de cap peste cap. vede tot satul, n-au că te pune pe YouTube. N-a ajuns internet. N-a ajuns internet la ea. Băi. Bă, ca măcar cu internet acolo. I-a dat lacrimile mâncate în gură. Păi normal, când faci. Dai seama, mă. Îți dai seama. Dai seama, vezi mâini. Deci fii atent acum, dacă Adi se ridică după scaunul acolo în local. Uite-mă, uite-mă. Ia. Stai, mai stai 5 Mai stai minute. puțin. Și tu. Și eu ziceam să treacă copilul pe numele lui. Păi ce învață copilul ăla de la tine? Te-am mai liniștit că deja știu că Mario mă filmează acum. Păi la cum te filmează de Deja nu mai bagă Mario la portocale. Mario alias Portocale, mă. Portocale alias Mario, mă. Portocale alias Mario. Nu alias Portocale Mario. Deja vorbește engleză acum Cocolino să moară. Dar nu știu engleză. Speak English. Bă, ce-a făcut ăla dacă mu spre Adi? M-ai luat-o la acum. Am plecat și arăt Filmează cu și face efectul ăsta. Dar filmează-mă în altă parte, mă. Ți-am zis eu că... Hai, gata. Coco, gata. ești în regulă, ești în regulă? Gata, mă, lasă, că n-a Nu, dar te simți bine? Nu. Nu? Cum? Ți-e rău? Deja mâine nu vin la portocale, să știi. Bine, bine.